astăzi ne jucăm Blox. Și da? Ne bate ele joc cu noi. Ca un racist e Enderman. Așa, 1, 2, 3. Nu ce dă la mine. Nu, nu. Du-te cu mă. Bă, ce prost e. Videoul de astăzi ar să fie pentru voi. Ora la tatăl meu nu o supărat de vocea lui. N-ai prima Carailo Flavi, Carai. Ok. Bine, adică nu dați oamenii pe Blox. Avem No, pendejo. No. No, el nombre no. Mal mascar. No. No. La video asta se facem 24 de ore până la 100. Ok, Bobby. Asta merge Bobby. Joc de Bobby. Piratul Bobilet. Bobby, nu. Bă. Du-le nu să-și dai tu în mine. Eu am să în tine. No, big no. Pirații nu arată așa ca un clown. Clown urât. Nu te apropia de mine. Nu te apropia. Mă. Adică nu te apropia de mine. Tu nu știi cât am lucrat pentru Blox. Dați în jur. Dați mai în jur. Fie cu canal creștin și family friendly. Mă, singur, bă. Am o idee. Am o idee ca să le iau bani. Nu am uitat mai rasist eu. Unde ești Bobby, bă? Bobuleții Bob. Unde ești?
Am luat cheia aici și am băgat. Acum... Yo! Nu like to learn. Acum hai să luăm o sabie. Că n-am super să stau doar cu... Rama asta. Dual. Ok, ne batem cu dual katana, dual. Kitsune fruct fără albere al căpului la casare. Cineva și-a dat. Dar am kitsune fruct. Și